Șoricelul vanitos Vrând să pară mai frumos, un șoarece, care era foarte vanitos și înfumurat, și-a lăsat coada să-i crească nemăsurat de mult. Prietenii lui îi spuneau, Într-o zi coada asta lungă o să te bage în bucluc, o să vezi! Șoricelul era atât de încântat de coada lui unică, încât nu dădea nicio atenție spuselor lor și își petrecea timpul afară din gaura lui, fălindu-se în fața tuturor cu cuvinte precum acestea. Nu mă invidia prea mult pentru coada mea, omule, dar ni să nu te apropii prea mult, să nu mă calci. Într-o zi, pe când făcea o plimbare afară din gaura lui, a venit motanul. Vanitosul șoricel, văzând pericolul ce se apropia, a fugit cât a putut de repede spre gaura șoriceilor. Dar, fiindcă avea coada atât de lungă, motanul l-a prins de vârful acesteia. Motanul l-a luat pe vanitosul șoricel și l-a înfulecat cu poftă. Ceilalți șoricii au plâns nenorocul prietenului lor, gândindu-se ce prostus fusese că nu ascultase bunele sfaturi pe care îi le dăduseră. Morala, când vanitatea e mai presus de înțelepciune, poți să sfârșești în marea mărăciune.